Salut, mă numesc Claudiu și în acest tutorial doresc să vă prezint cum se face un circuit de iluminat cap-scară. Pentru a realiza acest circuit avem nevoie de două întrerupătoare speciale cap-scară, acestea, două doze de aparat, doza de conexiuni, dulia, o dulie, un bec, o siguranță de 10 amperi și conductorii de 1,5 mm de diverse culori. Circuitele cap-scară se folosesc în diverse locuri, la scări, pe holuri, în dormitoare. Cu ajutorul acestora poți aprinde becul dintr-o parte și să-l stingi din cealaltă parte. De la siguranța de 10 amperi, duc către doza de conexiuni doi conductori, unul de culoare roșu, care reprezintă faza, iar celălalt de culoare albastru, care reprezintă nulul. Din clema de împământare către doză duc un conductor de culoare galben-verde. Către bec duc 3 conductori, faza, nulul și împământarea. La fiecare întrerupător cap-scară duc 3 conductori, unul de culoare diferită, iar ceilalți de aceeași culoare. Fac conexiunile la întrerupătoare. Îndepărtez această față pentru a-l putea fixa în doză în aceste cleme. Cablul maro îl leg la 2, iar celelalte două roșii, unul la 3 și unul la 6. Îl fixez în doză. Îi pun și capacul. Trec și la celălalt întrerupător. La fel desfac această fațetă. Îl fixez în doză. Pun capacul. Fac conexiunile în doza de ramificație. Folosesc clemele Vago pentru conexiuni. Împământarea o duc direct la bec. La fel și nulul. Faza care vine din siguranță o leg la primul întrerupător cap-scară prin conductorul de culoare maro. Conductorul maro de la cel de-al doilea întrerupător cap-scară îl duc la bec prin conductorul roșu. Cei 4 conductori roșii care mi-au rămas, 2 de la un întrerupător, 2 de la celălalt, se leagă separat între ei. Primul conductor de la întrerupătorul 1, cu un conductor de la întrerupătorul 2.
al doilea conductor de la întrerupătorul 1, cu al doilea conductor de la întrerupătorul 2. Alimentăm circuitul, ridicăm siguranța, iar acum vom aprinde becurile. La aprinde de la primul, îl stingem de la al doilea. Aprindem de la al doilea, îl stingem de la primul. Și tot așa, aprindem de aici, stingem de aici. Sper că ați înțeles legăturile circuitului cap-scară. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share la videoclip. Iar dacă sunteți noi pe canalul meu de YouTube, nu uitați să vă abonați. Vă mulțumesc, salut!